Deci, bineînțeles, peste straturile astea de consilier, să spunem consilier județean, apăreau straturile de consilieri ale oamenilor membri în Comitetul Central și consilierii președintelui. Deci consilierii președintelui erau directorii televiziunii, deci arătau cum se pune, cum se face fiecare, cum se mușamalizează. Lui Ceaușescu i-a plăcut, să spunem, vreo 10 ani, i-au plăcut vreo 10 ani băile astea de popularitate. După aia, cumva, după cutremur, el se închide în el se săturase. Deci vedea că nu putea înțelege lumea, nu înțelegea lumea asta a sateliților, a calculatoarelor, nu înțelegea nimic. Omul nu înțelegea nimic, asta s-ajungea la el cu informatica, cu ăstea, deci erau direcțiile de obturare completă a țării, deci un joc trivial în televiziunea română. Și după asta se urmărea, încă o dată vă spun, izolare și autoculpabilizare a românului. Se fac cercetări, deci consilierii ăștia județeni cercetează, omul ăla de la proces nu prea pare a fi Ion Antonescu, care a fost la Ruș, care a fost cumva prizonier acolo, nu prea pare a fi Ion Antonescu, chiar eu am văzut pe stradă un Ion Antonescu. Deci, în mare, deci, el a fost spion din ăsta rus. Militar, spion rus.